În acest sens, Inspectoratul Administrativ de Urgență Unirea al județului Alba a organizat astăzi un ceremonial militar și religios într-o festivitate, precum și un moment, un punct pentru populație, pentru a vedea tehnica noastră, o expoziție interactivă, care pot să vadă cum se desfășoară cu intervenție la de incendii, la salvare din diferite medii, precum și ce materiale mai avem la regiune. Astăzi, 13 septembrie, se împlinesc 165 de ani de la momentul din dialoghirii, se sărbătoresc Ziua Copiilor din România. Inspectoratul Administrativ de Urgență Unirea al județului Alba a organizat astăzi un ceremonial militar și religios începând cu ora 13, precum și o expoziție de tehnică și materiale interactivă, încât invităm populația, copiii să vină să vadă cu ce mijloace intervenim în diverse situații și în așa fel să fim la dispoziția cetățenilor în orice moment. Mulțumim.